Salutare, eu sunt Ionu și astăzi vom învăța cum să facem o trambulină. Deci, prima oară săpăm 4 pătrățele. Așa. Apoi lângă lăsăm un pătrățel și facem iar 4. Aici iar 4. Aici iar 4. După punem bombe, luăm niște bombe, așa, după punem aici și după ne trebuie apă. Luăm niște apă și punem aici. Apoi ne mai trebuie redstone. După ce luăm redstone, ne mai trebuie și un lever. Luăm redstone, punem în roată, împrejur. Așa. Așa și punem și aici. Peste tot. Cu redstone. Așa, aici spargem sau oriunde vreți voi, că nu contează. Aici punem un lever, ne ducem aici în mijloc. Punem astea și așteptăm. Și după ce vă... Așa, după ce ați terminat, opriți astea și începeți din nou. Puneți așa. Puneți înapoi așa. După puneți apă înapoi. Și gata, a ieșit trambulină. Atât a fost pe episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like și ne revedem. Adio!